Ascultă, dar, poporule, și adevărește Domnul prin Duhul Sfânt. E cum în obradov și vradov de Negadovia. Îmbracă-te, zice Domnul, și caută înțelepciunea de sus. Înțelepciunea Duhului, strigă Domnul prin Duhul Sfânt. Căci iată, în vremea aceasta, vrășmașul și-o trimis trâmbițaș. Și iată, mulți vor trâmbița pe robii falagadovie semendat de te aduce într-o amăgire. Dar tu caută, zice Domnul, să ai urechea desfundată și vrovie ganovia falai, inima legată de împărăția cerurilor. Și iată, vei vedea că nu vei fi dat de rușine, că nu te voi lăsa în rătăcire și nici să te duci după glasul străinului. Medocrilo paradio te se romina ganovie. Iată, totul este pregătit și încercarea, dar și biruința. Unii, zice Domnul, vor mânca pâinea cu lacrimi, că vremurile vor fi grele, după cum stă scris. Dar iată ce te înștiințez, cheamă-mă în vremea aceasta, pe robii Nagano Polovie semenegat, pentru că iată, să hotărăți legi în ascuns, în care să se aducă multă întristare și pagubă pentru tine, poporule. Polovie negranome la Calavio de Zeghet. Dar dacă tu vei sta, zice Domnul, da, așa cum te-am așezat pe stâncă, și nu vei căuta să-ți pleci urechea după cântarul lui Faraon, zice Domnul, și după vorbele lui, frobine mea slavă de ganapio fert, unii se vor uita cu jind și vor spune, cum de voi sunteți plini de fericire. Nu uitați, zice Domnul prin Duhul Sfânt, că eu sunt biruința ta. Merdu maragobi falaiet. Dar în vremea aceasta, îndreaptă-ți pasul oricare-i fi, zice Domnul. Cercetează-te lăuntrul tău, căci iată în cercetarea ce ți-am făcut-o. Tercubina Gadovie se menecat. Unii, zice Domnul, ați lăsat și ați călcat în picioare cuvântul meu, pentru că n-ați împlinit din ce v-am poruncit. Și așteptați doar o izbăvire, zice Domnul. Da, v-a fost făgăduită, dar voi n-ați făcut partea care vi se cuvenea. Îți vorbesc ca să înțelegi bine. Încă este vreme de îndurare. Enobio folograt. Și iată, am o vreme de îndurare pentru țara aceasta, zice Domnul. Forobine granovie semene canovia. Nu te după glasul străinului, zice Domnul. Nu te du după ea. Și ascultă, dar nădăjduiește în izbăvirea care am rânduit-o. Căci eu sunt purtătorul tău de grijă, zice Domnul. Da, forgobine cradas obifaragat. Pentru unii focul va rămâne, zice Domnul aprins. Pentru că nu a venit vremea stângerii, dar pentru alții voi ridica biruința și voi lăsa mângâiere, zice Domnul. În seara aceasta vreau să ating inima ta, vreau să-ți leg rana, zice Domnul, să-ți ridic povara și să înțelegi că ce liberare voi face în locul acesta. Și în urma liberării vei fi plin de bucurie, că eu sunt Domnul Dumnezeul Israel, Regano provii de semene galat, care te povățuiesc pe cărări drepte din pricina numelui meu. Eu sunt Dumnezeul Avram, Isaac și Israel. Iisus Hristos, Domnul Sfânt. Amin.